cerut de adopție de mai mult timp, dar nimeni nu avea cine să mă adopte și nici nu erau îngrijitori. Și aveam și o problemă, eu nu știam. Mă comportam cât de frumos puteam. Ce bine, ce bine, ce bine, ce bine! Mai vreau o dată! Aveam un an. Da. Ce bine! Uita! 3 ani mai târziu, așa arătam eu la 3 ani. Ei, aveam 3 ani, știau să vorbesc, știam să merg. Am învățat singură să mă comport. Și am învățat singură să vorbesc. Mă duc să-mi pregătești ceva de mâncare. Știam care e frigiderul. Chiar de nu ajungeam, tot puteam să-mi iau ce vroiam eu. Gata. Telefonul din asta. Acum o să-mi iau și un desert, o înghețată. Dar nu înțeleg, dacă nu are cine să mă îngrijească, de ce să mai stau aici? Voi merge până la locul de joacă, pentru că îmi trebuie... Păi și cum să fac bani? Ei, eu aveam o sursă de rezervă. Aici era. De când eram mică strângeam niște bani și făceam niște cursuri speciale și așa am avut banii pentru a plăti. Am vrut să mă duc mai întâi să îmi iau un lucru, o bicicletă, o mototoretă. O motoretă, chiar dacă nu aveam vârsta potrivită. Am găsit una pe drum, așa că am dat bani și am găsit acest lucru pe drum. Ei, nu-i nimic. Mi l-am luat și am mers. Ei, mă descurceam destul de bine. Ce minunat, ador! Așa că am zis să încerc niște ture. Mergeam drept. Dar trebuia să-mi găsesc și un lucru, să văd ce voi face eu când eram mare. Și o adăpostință, așa că... Dar nu aveam bani pentru un hotel sau o casă. Primul lucru ce vreau să-l fac, pentru că acesta nu era al meu și am spus că doar o să-l împrumut. L-am lăsat aici și am sărit de pe el. L-am lăsat unde era. Am mers la magazinul de animale, în schimb. Mi-am luat și m-am uitat. Și mi-a decis să-mi iau un pinguin foarte drăguț, ca să-l mă pot urca pe el și să mă duc în spinare. Pinguinul meu era un pic cam amețit, așa că nu vroia să merg, așa că am spus nu-mi prea place de tine. Cred că mai bine o să-mi iau pe tine. Mi-am luat o pisică, era foarte drăguță, așa că m-am urcat pe ea, mă ducea și mă ajuta în spinare. Era foarte drăguț, dar treceam de pielea sau de altceva când nu vroiam să merg în acea direcție. Și parcă simțeam unde vreau să mă duc. Legătura mea cu ea era foarte mare și chiar îmi plăcea să merg. Sincer, chiar era foarte drăguț. Ei, dar banii nu erau nelimitați, așa că nici măcar nu am mai... Evident, banii nu erau nelimitați, așa că nu am mai avut niciun lucru. Așa că nu știam ce să fac. M-am gândit, trebuie să... Dar nu era foarte frumos să fac acest lucru. Dar nu știam alte undeva să am bani. De ce?
trăiesc viața, așa că am hotărât. Ei, aveam niște haine ca mine tot de la centru de adopție. Vreau să-mi iau o cameră aici la motel. Dar nu am avut, așa că m-am schimbat. Of, trebuie să mă schimb aici. Eram gata, mi-am pus această măscuță și eram gata. Am spus, Doamne, știu că nu este foarte frumos să fac acest lucru, dar cu ce să trăiesc? Și nici nu puteam să împrumut acei bani, erau strângi, erau o grămadă. A costat atât de mult lucrurile și toate. N-am avut ce să fac. Eu acum aveam 10 ani. Știu că nu aveam nici măcar permis să ies de la centru de adopție, dar nu aveam ce să fac. Pisica mea vrea să vină după mine, dar sau era foarte bună, așa că am luat-o și eu cu ea pe mine, așa că am venit cu ea, mi-am pus și pur și simplu am făcut și am eu mai bine. Haide, pisie, haide să intrăm aici. Bun, vom merge aici, avem voie pentru că nu se simte, pentru că tu ești pisică și eu sunt om. Haide, vino. Haide. Haide. Pisiuile. Haide. Hai să din nou. Ca să nu aud-o. Rămașa bravo. Și bravo. Am luat-o din aceasta. Am pus-o. Să plec. Nu-mi găseam parașuta în găsan. Așa că pur și simplu am să ies. Mi s-a cuplat o parașută, am zis haide. Ne prefacem că n-au fost deloc frumoase aceste lucruri. Tot repetam mintea. Dar nu aveam ce să fac. Dar am spus, dacă tot am atâția bani, de ce am și din acesta, am și din acesta. Ei, m-am mutat la o casă obișnuită. Am zis, pisi, dă-te jos. Ne-am luat o casă. Și asta îmi plăcea așa. Când am intrat în ea, ghiși ce nu-mi place. Ei, vreau să-mi pun alta. Și cred că asta era cea mai perfectă pentru mine. Haide, pisiule. Haide. O să mă urc pe tine.
cazzo. Să închid ușa. Bine, gata, hai. Te jos, hai. Să explorez casa. Voi pune aici banii. Gata. Toate bucățile înăuntru, nu mai aveam niciunul, dar în schimb aveam bogata asta căsuță enormă. Avem această casă atât de faină. Evident, dar de ce să nu facem în formă de petrecere? Asta a fost videoul de astăzi, că tu mi-a disconnect. La revedere!